Haideți să povestim că dacă tot ți-ai relansat site-ul mădălinamanole.ro, găsim acolo deci melodiile și le poți descărca, bineînțeles, contra cost, nu? Absolut. Mi se pare firesc. Și ce mai găsim pe site? Hai că până intră lumea, mai spune-ne. Accesați-l și o să vedeți. Tot ce trebuie să știe de acum încolo. Ai un forum unde vorbești cu cei care îți trimit mesaje? Sunt mai multe pagini unde îmi pot lăsa comenturile lor și, evident, există și pagina de contact unde să-ți trimită tot. Să-mi trimită absolut tot ceea ce simt ei să-mi spună. Foarte frumos cântecul de mai devreme, așa pozitiv. Da, mulțumesc din suflet. Treaba asta cu comunicarea e un lucru la care țin foarte mult. Mi-am dorit întotdeauna să știu ceea ce le place, ceea ce nu le place celor care au rămas, care sunt în continuare lângă mine și era important să existe o nouă față a site-ului. Domnului, tu ai foarte mulți fani, că de fiecare dată când te duci la câte o emisiune ne bombardează pe noi cu mesaje. Iar dacă nu ești la emisiune, dar pe Mădălina Manole, de ce n-ați invitat-o? Ce se întâmplă, Mădălina Manole? Ceea ce înseamnă că sunt foarte activi fanii tăi și sunt numeroși. Probabil că după 20 și ceva de ani e ceva firesc să ai niște fani care să-ți rămână fideli, să nu fie niște fani exaltați așa pur și simplu, ci constanți și... După 20 de ani te gândești să participi și la un Eurovision? Știu eu, pentru Eurovision... Nu, dar noi știm cu toții că... Da. Sunt niște tipare acolo. Muzical trebuie să te încadrezi în niște tipare. Trebuie să compui special. Melodia aia trebuie să aibă 3 minute. Trebuie să aibă, în general, un... Și nu te tentează acest concurs? Îmi place să cânt așa, ce vreau, cum vreau, când vreau. Nu prea, cum să zic, nu agrez tiparele când e vorba de muzică. Poate, nu știu, poate vreodată vreun compozitor care are exercițiul ăsta și căruia îi place să scrie, știi? Special pentru Dar se gândește că sunt deschisă oricărei colaborări, dar așa ca să scriu eu, să compun eu piesa și să mă încorsetez, să mă încadrez în tiparele astea, nu. Ai slăbit și foarte mult după sarcină, cum ai reușit, că sunt și telespectatori acum care sunt pe happyhour.ro și probabil sunt curioase. Ai vreo dietă, vreo rețetă anume? Nu, nici nu am luat decât 15 kg, înțeleg că nu e foarte mult, de 6-7 scapi repede și celelalte s-au dus așa, pentru că sunt Da, s-au dus așa cu dietă, cu sport, cu... Nu, nici cu dietă, nici cu sport, cu foarte multă agitație, cu sculat de dimineață, cu culcat târziu, cu dorința mea de a le cuprinde pe toate, de a fi... perfectă și acolo, perfectă, îți dai seama că așa ceva nu se poate, dar încerc să fiu în toate locurile, să fac tot ce trebuie să facă o femeie în casă, să fiu și lângă copilul nostru și să mi onorez și invitațiile în concerte și tot ceea ce mi-am propus să duc mai departe muzical și toată treaba asta te ține așa, într-o priză, cum îmi place mie să spun, știi, nu la 2,20, la mai mult de 2,20 și atunci n-ai cum, deci practic n-am timp să mă îngraș, dar ca să ajungem totuși și să le dăm, există rețete din asta fulger, sunt greu de ținut, sunt dure, dar pentru cele care într-adevăr au foarte multe kilograme sau sunt în situația asta de a face neapărat ceva, există tot felul de diete care... Ai încercat vreodată? Acum foarte mulți ani, când știu eu, după turnee foarte lungi unde totul ieși așa din nebunia aia, mănânci când apuci, ce apuci, pe unde apuci, n-ai cum să nu te întorci. Mă întorceam cu 1,2 kg în plus după ele și atunci apelam așa la diete din asta fulger, dar nu le recomand. Sunt și dure și, mă rog, doar dacă trebuie. Există o dietă care durează 3 zile. Și slăbești 30 de kg. Nu, 1,5 kg, 2. În prima zi mănânci doar orez cu puțină lămâie, 250 de grame, în a doua zi mănânci doar pește, 250 de grame, e foarte puțin, e înfiorător. Și în a treia zi
Din nou 250 de grame de orez. Deci Iar la 4 ești la spital. Nu, deci nu recomand asta. Nu. Sunt foarte dure. Deci le faceți numai dacă e, știu eu. Încă o dată vreau să le spun celor care sunt cu noi pe internet, Mădălina Manole, cea nouă în această seară, așa arată CD-ul. Dacă vreți să ascultați cele 12 melodii, puteți și pe site-ul ei www.mădălinamanole.ro. Noi îți mulțumim mult, să ai o primăvară frumoasă și te așteptăm la Happy Hour și cu cel de-al doilea single. Da, cu cel de-al doilea single, cu după anunțul ce se plictisește lumea de asta, care e foarte frumos. Da, și cu alte anunțuri care țin de lansarea exactă a albumului și cu cea mai mare alte plăcere. proiecte, dar nu vorbim acum de ele, ele există. Mulțumim mult, Mădălina Manole. Și dumneavoastră vă mulțumim mult. Trimiteți mesaje Mădălinei pe www.mădălinamanole.ro și nouă pe happyhour.ro. La revedere și la mulți ani, doamnelor!